Sectorul botanic al Chișinăului este cunoscut pentru farmecul său aparte, iar complexul locativ Grand Family de pe Bulevardul Dacia 62 se integrează perfect în această atmosferă. În fiecare zi facem pași siguri spre realizarea unui vis, crearea de spații moderne, confortabile și sigure pentru toate familiile care își doresc să numească acest loc acasă. Lucrările la Grand Family avansează rapid, iar prima etapă a complexului este foarte aproape de a fi finalizată și dată în exploatare. Mai mult, am început deja etapa a doua, fapt care demonstrează dedicarea echipei noastre în dezvoltarea acestui proiect grandios. Grand Family este nu doar un ansamblu de clădiri, ci un concept modern de viață, care pune accentul pe confortul și siguranța rezidenților. Cu arhitectura sa contemporană, spațiile verzi generoase, parcările subterane, locurile de joacă pentru copii și zonele de relaxare, Grand Family redefinește standardele traiului urban. Locație strategică aproape de principalele artere de transport, școli, grădinițe și centre comerciale oferă accesibilitatea maximă pentru toți locuitorii. Deja sute de familii au avut încredere în acest proiect și au investit în viitorul său la Grand Family. Dacă și tu îți dorești să faci parte din această comunitate exclusivă, nu ezita să ne contactezi pentru mai multe detalii. Apelează 0608 75559 și vino să descoperi oportunitatea perfectă pentru tine și familia ta. Cu respect, Gheorghe Babencu, reprezentantul companiei de construcție X-Factor Group, mereu disponibil pentru consultații și prezentări personalizate.